Câte lacrimi varsă Domnul și astăzi pentru a sa cetate, când străbate cu privirea suflete la rând pe toate și când vede atâția idoli așezați la loc de frunte, pe orice stradă, în orice casă, unde rasa sa pătrunde. Vai, acolo unde glasul cel dumnezeiesc răsună, se aud muzică și glume, vorbe sfinte împreună, la altarul de pe care fumul rugăciunii suie, e așezată și tămâia pentru idol pe cățuie, iar pe străzile de aur strălucind sublim în soare, Domnul vede doar gunoaie, vede lucruri de ocară, vede inimi împărțite dureros de tot în două, într-o jumătate soare, într-o jumătate plouă, una se predă cu dorul să slujească mântuirii, iar cealaltă adună lucruri ce supuse nimicirii. O, de-ai ști, Ierusalime, harul, de ți-ai ști chemarea, cum ți-ai scoate într-o clipă idolii și bunăstarea, cum ai alergat pământul să rămâi în mântuire, cât ai ști tu câte haruri îți păstrez eu în iubire. Tu te închini și azi la idoli, tu răscumpărați de mine, cel ce cunoscut ai harul și ai gustat puteri divine, cel ce ai cunoscut lumina din cerească împărăție și ai trăit în cea mai înaltă și divină părtășie, cel creat a doua oară prin cuvântul bun al vieții, ce ai sorbit din râul vieții, mângâierii și blândeții, cel ce ai stat în părtășie cu puterea sfințitoare și ai primit cetățenie în viața viitoare. Cine a călcat porunca e trimis la judecată și ucis fără de milă pentru legea încălcată. Cum să te trimit pierzării, fiu ce pururea se abate, când lăuntru întreg de milă și iubire mi se zbate? Tu ia candela vegherii, așteptând să vină zorii, chiar te singur ești pe lume, eu îți spun că sunt cu tine. Lasă tabăra în urmă și alipește-te de mine, căci răsplata viitoare e atâta de slăvită, că nu poate niciodată, cu vreun preț, a fi plătită. Amin.